Posibila asociere dintre Metalosport și ASC Oțelul nu mai este de actualitate. În aceste condiții nu poate să mire pe nimeni apariția unei noi formații în municipiu. ASC Oțelul o va lua de jos din Liga a 4-a și va fi sprijinită în totalitate de municipalitate. Viorel Tănase și Tudorel Pelin vor fi antrenorii care trebuie să construiască o nouă formație. Misiunea celor două legende ale Oțelului nu va fi nici de cum ușoară. Cum obiectivul nu poate fi decât promovarea, ASC Oțelul va avea nevoie de jucători valoroși. Suporterii gălățeni sunt împărțiți. Unii își doresc o nouă echipă care să o ia de la zero, în timp ce alții sunt alături de formația care a retrogradat. Ce va fi în continuare este clar. Galațiul are o nouă echipă, ASC Oțelul.